la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vom vorbi despre eul fals al narcisicului. Practic, ce este și de unde se naște, cum funcționează și de ce creează atât de multe probleme. Sunt întrebări normale pe care avem nevoie să ne le punem ca să putem să înțelegem dinamica narcisicului. Pentru că narcisismul este trauma neiubirii. Așa este descrisă și supranumită, dar nu în mod întâmplător. Copilul, în etapele lui normale de dezvoltare, trece prin etapa narcisică între 3 și 5 ani. Are nevoie să fie grandios, are nevoie să fie lipsit de consecințe ca să poată să exploreze lumea care este un mare necunoscut, amenințător și trebuie să fie narcisic ca să poată să-și facă curaj. Toată diferența o face atitudinea mamei. Dacă acceptă ca propriul copil să crească și să se autonomizeze, lăsând-o pe ea în urmă, sau din orgoliu, frică, nevoie de utilitate, preferă să păstreze dominanța și controlul asupra copilului, negându-i dreptul de a crește. Sună dur și sună complicat, având în vedere că până la 3 ani, mama este practic obligată să fie tot timpul în proximitatea copilului. Copilul este principala ei prioritate și se obișnuiește să aibă grijă de el, să decidă totul în locul lui, să anticipeze, să-i facă pe plac, să-i dea ceea ce are nevoie și îi ocupă 3 sferturi din timp tot acest lucru. Ori e un pic dificil pentru mame când copilul începe și crește, merge, spune câteva cuvinte, să renunțe la ea. Brusc, după tot sacrificiul ei, după tot timpul pe care l-a petrecut, toată oboseala, toată grija, toată anxietatea și vis-a-vis de ea, dacă este o mamă bună și a făcut ce trebuie, și vis-a-vis de copil, să fie bine, să fie sănătos, să rămână întreg, să nu se expună pericolelor, este un pic provocativ să îl lase să exploreze, să-l lase să crească. Tocmai de aceea, de multe ori, mamele preferă să nu facă acest lucru, chiar dacă este semiconștientizat alegerea. Adică, îi spun să asculte de mami, îi spun că nu e voie să facă multe lucruri, îi spun că mami știe mai bine, îi spun că nu trebuie să știe lucruri, o să afle când este mare, atunci când pune întrebări. Toate aceste lucruri o poziționează pe mamă într-un rol primordial și principal în viața copilului. Copilul învață că dorințele lui și nevoia lui de explorare și de autonomizare nu sunt permise. Dacă nu sunt permise, înseamnă că este ceva rău acolo. Dacă este ceva rău acolo, nu ne ducem. Deși nevoia primară, instinctuală, este acolo să meargă. Dar nu-și poate permite să o supere pe mami pentru că ar suferi crunt, el, nu mami, și pentru că ar exista pedeapsa. Ori la vârsta aceea, pentru un copil să-și confrunte părintele este catastrofal. Pentru că dacă părintele său nu mai are grijă de el, este în pericol de moarte și știe asta. Nu o știe așa cum am spus-o eu acum, dar este la nivel intuitiv, instinctual și are nevoie să-și protejeze viața. Ca atare, mami rămâne cea mai importantă. Tot ce spune mami are dreptate. Dacă mami mai adaugă și un șantaj emoțional, spunem că mă iubești pe mine cel mai mult și ai grijă să nu mă superi și să nu mă dezamăgești și să nu mă stresezi și să nu mă chinui și să nu-mi cer nimic și să nu tot ce ține de șantajul emoțional, mai mult ca sigur copilul dezvoltă o tulburare de personalitate. Dar vedeți, atâta timp cât
copilul, la vârsta aceea de 3 ani, are o lume fantasmatică foarte pronunțată. Vede realitatea, simte realitatea, dar nu poate să o interpreteze și să o filtreze ca un adult, pentru că nu are maturizarea și psihoemoțională, dar și neuronală suficientă pentru a înțelege concepte mai complicate. Și atunci lumea lui este mama lui. În lumea lui totul este sigur, totul este iubire, totul este numai despre el. Lucru care este susținut în realitate din comportamentul mamei. Dar fantezia există, pentru că atât poate să facă un copil la 3 ani. În momentul în care mama începe și neagă toate aceste lucruri, copilul nu poate fi furios pe mamă. Nu poate să-i reproșeze. Nu doar pentru că n-ar ști cum să o facă, pentru că nu știe, simte doar. Dar mai mult, pentru faptul că dezamăgirea mamei este suferința lui, se sperie. Mama funcționează inclusiv ca un mediator între el și lume, dar în același timp și ca o bază de siguranță. Dacă mama îi spune că trebuie să-i fie frică, înseamnă că mamei este frică. Și dacă mamei este frică, înseamnă că acolo este un pericol foarte mare, care îl va speria. Dacă mama îl învață pe copil că lumea este un loc ostil și amenințător și sunt pericolele la tot pasul, iar el, dacă nu ascultă pe mami, va muri sau va păți o chestie dramatică, copilul o ia ad literam, exact așa o crede, așa o simte. Ori, dacă este o mamă anxioasă și la tot pasul trebuie să aibă grijă să-i fie frică de ceva, la un moment dat copilul are nevoie de siguranță, de iubire și creează în mintea lui o variantă alternativă care să scadă tensiunea și să scadă frica. Și aici avem începutul leului fals. După această etapă în care copilul începe și validează mai mult fantezia decât realitatea, pentru că în realitate nu primește nimic din ce are nevoie, mama îl sufocă, mama îi creează dependență, nu-l lasă să crească, nu mai este o relație de iubire, este o relație amenințătoare care îl înghite, îl pune în pericol. Mama este anxiogenă, îl învață să-i fie frică și lui este frică de orice, iar mama nu îi oferă confort pentru că mama îl ceartă că n-a ascultat-o pe ea. Asta înseamnă că este și pedepsit. Ajunge să trăiască și pe frustrare și încet, la fiecare lucru care se tot întâmplă și se tot întâmplă, nu mai are o părere bună despre el. Și nu numai că nu mai are o părere bună despre el, lumea este un loc amenințător și ostil și trebuie să se ferească de ea. Realitatea trădează. Dacă avea încredere în realitate că este o lume minunată și poate să exploreze, află că lumea nu e minunată. Dacă mama era perfectă și îl iubea și a crezut că este totul pentru ea, constată că mama e fricoasă, mama nu mai îi dă totul ce îi cere totul, mama nu-l înțelege, mama nu-l ascultă când are ceva de spus, mama nu-l consolează când el plânge și trăiește un sentiment de singurătate. Singurătatea la vârsta aceasta este o frică existențială, pentru că dacă nu are cineva grijă de tine și nu te înțelegi cu nimeni, ești în pericol să mori. Și asta este o realitate. Cum ar fi dacă am luat un copil de 3 ani și l-am lăsat singur într-un deșert sau într-o pădure cu animale sălbatice, este total expus. Nu-l ajută nimeni, nu-l susține nimeni, este în pericol de moarte. Este momentul sau perioada în care fantezia este mult mai satisfăcătoare, pentru că uneori mama îi spune, chiar dacă te-am pognit și am țipat la tine, eu te iubesc. Ceea ce înseamnă un mesaj contradictoriu.
ceea ce pune copilul în perspectiva în care să creadă și să înțeleagă ad literam că dacă mama țipă la el, înseamnă că asta este iubirea. Dar el nu poate trăi cu țipatul pentru că se sperie și când mai crește, îl și înfurie. Dar el nu se poate supăra pe mama pentru că este supraviețuirea lui și mama nu i-a dat voie să crească. Rămâne blocat în relația cu mama. Rămâne într-o dependență blocantă care îl paralizează de fiecare dată când mama este dominatoare, când îi impune ceva, când îi dă ordine, când îi cere ceva. Rămâne ca un executant. Lucru care, cu cât crește și începe și înțelege anumite lucruri, intră în contradicție, intră în disonanță și începe și simte furie. Vrea să se răzbune pe ea, vrea să scape de ea, dar în același timp este total copleșit de dependența pe care o are față de ea. Și atunci rămâne și se dezvoltă o traumă a neiubirii, un sentiment de inexistență. Propria lui existență este pusă sub semnul întrebării. Dacă eram bun, mama mă iubea. Dacă mama nu mă iubește și mama mă frustrează, înseamnă că eu sunt rău. Eu nu pot trăi cu mine, cu ideea că sunt rău și atunci vine fantezia care aduce ca un fel de prieten imaginar, ca un fel de clonă a imaginii mamei, care îl iubește. Doar că de data asta, această clonă a imaginii mamei nu are imaginea mamei, are imaginea sa, e propria lui persoană. Dacă el se gândește cum ar fi fost mai bine să reacționeze, dacă el se gândește ce din ce a făcut el n-ar fi supărat-o pe mama, dacă el crede că nu este suficient de bun să iubească mama, dacă mama este rece și distantă și tot timpul preocupată de muncă și de alte lucruri și griji și nu are timp pentru el, asta înseamnă că el n-a făcut ceva bine, de nu este suficient de important pentru mama și el nu există. Vedeți, toată lupta aceasta de a exista versus a fi respins și nevoia imperioasă de a fi acceptat așa cum este, creează această fantezie în care în mintea sa există cineva care arată ca el, se comportă ca el, doar că este perfect. Dacă lui lipsește curajul de a spune când este supărat, acea imagine din mintea sa spune. Dacă lui lipsește curajul de a se duce și a-și lua ce-și dorește, pentru că deseori părinții fac competiție între copii și defavorizează un copil cu celălalt și atunci se provoacă și se susține invidia între frați sau între membrii familiei. Și copilul învață invidia și când invidiază pe altcineva că cinevaul acela are ceva ce el și-ar dori, dar lui nu îi se dă și îi se neagă acest drept sau îi se ignoră această dorință, apare această imagine în minte ca el care se duce și ia. Se simte nedreptățit, imaginea, fantezia îi va face dreptate. Vedeți, eul fals a venit și a început să se formeze atunci când resursele eului adevărat n-au făcut față realității. Niciun copil nu-i face față părintelui. Niciunul. Pentru că nu este la stadiul la care nici măcar nu poate discerne dacă părintele are dreptate sau nu, dacă este corect tratamentul pe care îl aplică sau nu. Nu are, ci pur și simplu le trăiește. Dar le trăiește în realitate, iar realitatea ajunge să fie prea dureroasă. Când există anxietatea asta de a nu exista și sentimentele negative față de propria persoană, de insuficiență, de nu merit, se naște această fantezie a narcisicului, acest eu fals. Este creată o identitate întreagă care poate să facă față la ceea ce îi se întâmplă. Eul real este perceput ca fiind slab, incapabil, neputincios,
Nu mai contează că în realitate chiar era neputincios și n-avea instrumente să corecteze situația, dar îl pedepsește și îl consideră că este greșit. Și atunci creează în mintea sa o persoană ca el, care ar avea capacitatea să facă totul. Ar avea puterea să fie important, să fie strălucitor, să-l admire. Pentru că această fantezie este creată la o vârstă a copilăriei foarte mici, este rudimentară. Adică nu se poate gândi cum ar putea corecta o situație, ci se poate gândi numai cum, dacă ar face acel lucru, toată lumea l-ar idolatriza, ar fi mândri de ei, l-ar adula, ar bătea din palme și așa mai departe. Această imagine a propriei sale identități care se creează în mintea lui devine reală în locul eului real. Narcisicul este un produs al mediului său. El se comportă și reacționează așa cum mediul îl tratează, doar că el nu depășește niciodată etapa aceea de 3-5 ani. Rămâne în acea fantezie rudimentară în care trebuie să fie adulat ca să simtă că există. Eul fals apare ca un mecanism de protecție. Trebuie să protejeze împotriva inexistenței și atunci scoate ochii cu propria existență prin admirație, împotriva respingerii și atunci cere dependență și fuziune sub titulatura iubirii, are nevoie de siguranță și confort, adică să fie acceptat așa cum este și atunci obligă prin manipulare și control la dependență funcțională, are nevoie să fie văzut și ca atare se scoate în evidență singur, se pune în prim plan, are nevoie de normalitate, dar nu reușește să o obțină. Iar eul fals preia toate funcțiile acestea. În mintea sa nu mai există suferință, nu mai există respingerea. Eul fals îl protejează de suferință. Dacă îl durea respingerea mamei, eul fals îl face să creadă că toată lumea îl dorește și toată lumea îl vrea. Dacă îl durea ignorarea mamei, eul fals îi creează fantezia în care el este adulat de toată lumea. Și atunci este instinctual să meargă către și să crediteze mai mult către zona pozitivă, care este anxiolitică și antidepresivă. El gândindu-se că este adulat, e fericit, nu mai are nevoie să trăiască disconfortul sau să creadă lucrurile pe care îi le spune mama că nu este în stare să facă nu știu ce, că nu e bun de nimic, că o să ajungă mare și nu o să fie în stare să fie nimic, o să fie la coșul de gunoi sau o să fie, cum îi zice, vagabond. Toate lucrurile acestea pentru un copil sunt traumatice când le spune părintele și în mod special mama, care e persoana de atașament primar. Copilul nu le poate diferenția, nu poate să spună sau să înțeleagă că a fost un episod sporadic în care mama și-a pierdut control, ci le ia ad literam. Ori nu poate controla ceea ce vine de la mama sa, dar poate controla fantezia eului fals. Iar în eul fals, el este extraordinar, este minunat, toată lumea îl iubește, toată lumea îl admiră, toată lumea îl vrea, toată lumea îl acceptă. Vedeți, este în polaritate față de ceea ce se întâmplă, pentru că dacă mama ar avea grijă să facă un raport corect față de realitate, să-i valideze părțile bune și să-l stimuleze să le corecteze și pe cele care nu sunt dezvoltate suficient, n-ar mai fi nevoie de grandiozitate.
Dar atâta timp cât mama anulează tot, și nu vreau să sune foarte urât că toată vina este doar a mamei, însă copilul la mamă se raportează. Figura de atașament primar este cea cu care a avut o dependență și o fuziune și fiziologică și psihoemoțională. Și atunci el se raportează la ea. Dacă tatăl în familie este abuzator și o persecută pe mama, iar mama tace din gură și copilul este martor la asta, este ca și cum mama l-a abandonat, nu tatăl. Tocmai de aceea ne raportăm atât de mult la mamă. Mama este esențială. Avem acest eu fals care practic preia toate funcțiile, și funcțiile cognitive și funcțiile emoționale. La început îl salvează de suferință. Ulterior îl blochează și îl încapsulează, pentru că din fantezie, când ieși în realitate, totul este amenințător și este dureros. Rămânând să funcționeze doar în fantezie, ajunge să fie hipersensibil, hipervigilent. Nu suportă critici, nu suportă intrarea în contact cu realitatea, ci din ce în ce mai mult se izolează în fantezie, pentru că fantezia este hrănitoare, îi scade anxietatea și îi scade depresia, îi scade suferința. Eul fals se salvează de la suferință, nu mai suferă. Este grandios, este omnipotent, este dorit, iubit de toată lumea, adulat și așa mai departe, nu mai suferă. Eul fals îi neagă realitatea. Realitatea nu există, există doar fantezia. Și atunci nu mai există niciun pericol să ajungi să suferi. Nu mai există niciun pericol să renunți la fantezie. Este un cerc vicios care se autoalimentează și nu poate ieși de acolo. Sensibilitatea pe care o avea copilul la 3 ani rămâne. Frica de a intra în contact cu realitatea crește pe măsura vârstei, crește și anxietatea, pentru că s-a produs o ruptură. S-a produs o ruptură între n-a mai existat permeabilitatea între copil și mediu, între copil și mamă, în relații. N-a existat flux. S-a blocat în fantezie. Dacă exista fantezia, permeabilitatea nu era posibilă, pentru că permeabilitatea, contactul cu realitatea, atacă fantezia. Și atunci fantezia a blocat contactul cu realitatea. Realitatea a rămas undeva după un perete de sticlă, nu ajungem la ea și este un film, nu este nimic real din realitate. Tot ce este real este numai în eul fals, în fantezie. Ca atare, tot ce vine din realitate, eul fals transformă, îmblânzește și le aduce cu o conotație admirativă, ca să panseze și să îngrijească sensibilitatea la critică și la suferință. Cu cât o protejează mai mult, cu atât devine mai mare. Și atunci nu mai este... tot ce vine către narcisic este văzut în termenii lui. Este ca o bulă protectoare, dar este protectoare rigid. Nu are conexiune cu mediul. Nu există așa ceva. N-are nevoie de așa ceva. Narcisicul este... În interiorul său, narcisicul este fragmentat. Sunt bucăți de eu care erau în curs de dezvoltare și care, în mod normal, ar fi trebuit să capete niște principii, niște valori de moralitate, de corectitudine, de judecată, iar toate aceste bucăți de eu trebuiau să coreleze unele cu celelalte și trebuiau să facă o echipă structurată, să funcționeze împreună. Pentru că a apărut această fantezie și rolul ei a fost de a-i salva viața, aceste bucăți de eu au rămas fragmentate. Ele n-au mai intrat în conexiune una cu cealaltă, nu mai comunică. Eul fals a preluat toate funcțiile. Eul fals face tot. Eul fals îi dă principii și valori. Eul fals îi dă stabilitate.
Eul fals îi pune ordine în toată această dezordine din interiorul său. Inclusiv îi oferă un rol protector. Îl protejează de realitate. Respinge realitatea și respinge tot ce nu se potrivește fanteziei. Îl izolează și îl izolează într-o bulă de siguranță în care există un singur adevăr, dar există și un singur eu. Acel fals. Eu real nu mai există. L-a negat. Era slab. Veți vedea deseori că narcisicul vorbește doar în termeni de slab și puternic. Vorbește despre slab atunci când are în vedere vulnerabilitățile, empatia, împărtășirea între oameni, a emoțiilor, a încrederii, a tot ce este persoana asta o consideră amenințătoare, vulnerabilitate, îi repugnă. În schimb, valorizează argumentele, rațiunea, chiar dacă rațiunea sa este fantastică, este într-o lume fantasmatică, fără contact cu realitatea, adică nu are testul realității. Nu poate proba dacă adevărul lui este real sau nu. Dar ține atât de mult la această fantasmă și s-a refugiat atât de mult în acest eu fals încât i-a dat voie să fie totul. Ceea ce acest eu fals, fiind vocea interioară care îi spune ce să facă, care îi oferă sens, direcție, este atât de îmbietoare încât tot restul rămâne în urmă. Este singur, dar este o singurătate dureroasă, amenințătoare, existențială. Nu-și dă seama dacă există sau nu, dar ascultă această voce interioară care este eul fals și se transformă în ea. Dacă eul fals conținea costum, se îmbracă la costum. Dacă eul fals spune tu ești superior, ești peste ceilalți, așa se va comporta. Tocmai de aceea noi când identificăm grandiozitatea, o identificăm în lipsa dovezilor care ar susține că într-adevăr există o superioritate în vreun fel. Dar narcisicul nu vorbește de superioritate, de școli, informații, educație și așa mai departe, ci vorbește despre o superioritate existențială. Nu face un raport să vadă cine are mai multe doctorate. Nu asta îl interesează, ci îl interesează calitatea umană. Îl interesează ești om sau nu ești om. Și dacă el în bula lui acolo a creat această identitate în care el este peste tot și toate, tot de pe baza invidiei, tot ce are celălalt eu am mai bun. Tot ce vrea celălalt să obțină eu am mai mult. Adică totul este așa și totul este la nivel fantasmatic și creează această identitate care se chinuie să o pună în practică. Această identitate, această voce vorbește tot timpul și tocmai de aceea respinge tot ce vine din exterior, pentru că ceea ce vine din exterior îl pune în contact cu realitatea, îl pune în contact cu faptul că această fantasmă e o minciună și dacă această fantasmă e o minciună, iar el se bazează atât de mult pe ea și există doar datorită ei, va respinge cu certitudine tot ce stă în exterior. Vedeți, are rol de protecție, are rol reglator, pune ordine și structură, chiar dacă este rigidă, chiar dacă este fantasmatică și ruptă de realitate. Pentru el are sens. Este singurul lucru de care a putut să se agațe ca să existe. Tocmai de aceea are nevoie ca ceilalți să-i spună că există, să-i valideze grandiozitatea, pentru că dacă ceilalți nu-i validează grandiozitatea, el se distruge, el încetează să mai existe. Tocmai de aceea, ca narcisicul să se vindece sau să se repare, ar presupune să renunțe la grandiozitate, iar el nu poate face asta, pentru că înseamnă să renunțe la însăși existența sa, pentru că nu mai există niciun eu real, nu mai există nicio bază
care să poată să-i dea mecanisme și strategii de adaptare în realitate. Nu mai există. Le-a înghițit eul fals pe toate. Narcisicul este o carcasă în care rulează un vis, o fantasmă. Și tocmai de aceea este imposibil să facă o relație adevărată, este imposibil să facă o relație de iubire adevărată, e imposibil să simtă iubirea și să o trăiască în momentul în care identifică ceva care ar semăna cu bunătate, conținere, iubire și așa mai departe, le respinge dramatic. Le devalorizează instant, pentru că ăsta este motivul pentru care el a suferit și a avut nevoie de eul fals. Să preia realitatea, să-l preia pe el, cel care a fost real. Și atunci orice tentativă de a se apropia de asta este o amenințare cu moartea. Are sens pentru el. Intră la categoria tulburări mentale din cauza rigidității și opacității, din cauza alienării de la normalitate și incapacitatea de corectare, a renunțării la realitate în favoarea visului. Este o bătălie între vis și realitate pe care o câștigă visul. Vedeți, eul fals are multiple funcțiuni și este un rol existențial pentru narcisic. El n-are cum să renunțe la acest eu fals, pentru că dacă ar renunța la acest eu fals, nu ar mai fi nimic acolo. Ar fi atât de străin, atât de rupt de el, de realitate, în imposibilitatea de a face față realității și se va reîntoarce la acea vârstă de 3 ani unde ar trebui să o ia de la capăt. Ori acum este adult, nu mai poate avea 3 ani, nu mai poate să o ia de la capăt și nu are nicio garanție că dacă o ia de la capăt o să primească altceva și are zero încredere. Singura încredere pe care o acordă eului fals. Aceste fantezii mângâietoare, liniștitoare și generatoare de, hai să zicem, speranță. Pentru că toată repetiția compulsivă pe care o face cu relațiile sale de cuplu este doar legată de speranță. Speranța de a se recupera pe el ca om, de a exista. Dar vom vorbi despre asta într-o ediție viitoare. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.